Șobolanul. Bună dimineața! Salut, Vali! Astăzi este o zi de... Honda! Vitec! Bine, cât de cât. Acolo, care are? Care n-are, n-are. Diagnoza de articulație? Diagnoza. 210, probă de microfon. Bună ziua, să trăiți! 210, îi puneau la urite. Da, o să începem cu un Civic 5D 2010, iși, acolo. O constatare are, nu? Da. Și după aia o să intre o Honda mai specială. Mai rară. 1.8 ai Vitec, 140 de cai. Cam atât. Maria, având în vedere că asta e o mașină relativ ieftină, Da. o recomanzi de buget? Da, care poate să o cumpere de buget, e o mașină foarte bună. Motorul... Care se strică la ea ceva? Nu, motorul nu are nimic, cutia nu are nimic, ambreiajul are și nu are, adică are la modul cum e exploatat. Dar e un ambreiaj care ține între 80 și 100 și ceva de mii de kilometri în funcție de cum mergi pe ea. Și un ambreiaj de benzină, adică nu implică schimbat și volantul. Nu are, da, e simplă. Așa, și nu e scump. Da. Nu e ca la diesel să dai 30 milioane pe volante și ambreiaj. Iar pe partea de articulații e o mașină normală care cum... Nu știu, Doar față că e de un pic mai rigidă. Față de o Dacia, ai mai mult de schimbat? Față de, nu știu, un Logan, un Da, Sandero. da. Ai mai multe, nu foarte multe, componente piese te referi, număr de Da, piese. articulații mă refer. Nu, cam pe acolo, ca și număr de piese. Adică ai două bucși la puntea pe spate, atât, la Da, asta. da. Pe față ce ai? Un braț, gheleta la antiruliu, bucșa de la bară, Da, e diferența. gheleta direcție cu așa. Da, e tot cam același număr de piese. E McPherson practic fața, adică nu. Da, exact. Bun, deci are așa, are nevoie de burduf pivot, de exemplu la Honda, bascula pe origine poate să ducă foarte mulți kilometri dacă îi schimbi burduful de la pivot. De exemplu, asta urmează să se taie, se sparge, da? Și poți să-i schimbi doar burduful Da, de la găsești burduful să-l cumperi nou, pivot? da? E ceva bonus, dar merită că salvezi bascula, care bascula e mult mai scumpă. Și bascula vine cu tot. Bascula vine cu pivot incorporat, nu poți să schimbi pivotul ăsta. Da, se vede. Și bascula e destul de scumpă. Da, nu e chiar Așa. ca la Dacia din tablă, e aluminiu ce e. E aluminiu, da. Așa. Bucșa mare. Bucși bară stabilizatoare stânga-dreapta. Capete de bară cu bieletă de direcție și burdufe noi. Amortizoarele le are schimbate, planșe nu, lăcuțe mai are. Aici e același lucru, burduf de pivot, cu bucșa mare, cum am zis, cu capete de bară, cu bielete și cam atât, da? Și cu bucșă stabilizatoare. Hai să facem jocul la roata aia, să vedem ce jocare. Lasă telefonul, pune-l undeva. Da, păi am trecut capotul de bară și bieleta. Da, aici e jocul. E ok. Ăla e. Cureaua de la alternator, să vedem pe sus, pierderi n-are nimic. Hai pe spate. Așa, sistemul de frânare aici are o problemă din câte văd. Este rugire discul pe interior. Asta înseamnă că nu lucrează sistemul de frână foarte ok. Adică i-am recomandat cum arată mașina și discul de frână pe aici, pe interior, discuri și plăcuțe noi pe spate. Și de verificat la demontare cu lisanți frână, în momentul când se va schimba. Și aici la fel. Timp să cred că e plăcuța blocată pe etrier, pentru că nu frânează pe interior. Posibil. Bun, cam atâta pe partea asta. Lasă-o în jos să ne uităm la motor. Mai putem să ne uităm și la motorul ăsta. E un motor de Vitec aici. Dacă încep să-l accelereze, începe să toarcă motorul și ajunge în Vitec. Ce frumos, uniform. Da. Ia zi, Pizi, ne luăm Honda? Da? Trecem pe Honda? Da. Tamponul este bun, cel de la motor de la distribuție. Antibalansul este bun. Cureaua de alternator recomandăm una nouă care e pietrinea. E plină de pietricele. Cred că are nevoie de schimbat lichidele. Are lichid schimbat.
Are lichidul ăla de la ATE, ăla special. Blue Racing. Blue Racing, dacă Dar e vechi, înseamnă că nu se mai folosește. Da, e vechi. Are aparate de măsurare lichidele. Hai să le măsurăm, să vedem ce stare sunt. De mult parcă nu se mai folosește. Acum sunt toate o culoare. Înainte le aveau pe culori ca să le diferențieze. Alea performance versus... Semnul exclamării, există șansa să fie posibilitate de apă în el. Pleacă de la 4, la 4 este terminat, 3 tot terminat, adică așa, 2,5 apare semnul exclamării. Deci fie sub 2%, 2,5% să nu fie apă. Adică procentatul și de apă e aici. Simplu, ca să mă înțelegi. Da? Celălaltul? Asta mi se pare o chestie tare. Asta e ambreiajul, nu? Da. De la Honda e separat. Da. Le-a făcut separat. Și ăsta este expus la fel de mult. Deci trecem și lichidul. Da. Deci cam atât a fost constatarea. Și am ajuns la următoarea Honda. Pare că nu pornește, văd din tablou. Honda CRZ. Hibrid. Bă, Daniel a găsit problema mașinii, nu mai merge, nu mai pornește. Primul pas. Al doilea, Împins. trei volanul, dă-te jos. Hai să vedem ce se ascunde aici sub capot. Un motor care Da, cred că nu s-a mai umblat de ceva timp aici. Deci avem așa, un nuc, niște șobolani, treabă mare de șobolani. Băgăm aspiratorul Rareș. Păi trebuie, n-ai cum. Back on deck on my fly. Really on my. Pay some respect to my mindset. Head blowing smoke, catch a contact. Really mad they can't stop us. Back on the scene, young conscious. Always been me, I'm poppin'. I ain't really here for the gossip, nah. Blah blah blah, yum. Try to play me, but you tried it. Way too wavy, gotta ride it. Pull up on you, yeah we sliding. Make our eyes roll when I slide in. Neck on wrist on shaman. Tell them say less, no comment. And we only here for the commas. Ay, pull up and how about we slide? Loaded away from beside me. Be lying, skating on days we gliding. I'm hitting that in the driving. Hitting that while we vibing. You know I be on that time and light up, I'm firing. Dress it up, yeah I be styling. Eat up the drip, she be dining. Straight to the top, she be climbing. We the ones that they admire. All of these expire. Ice of the boss and we hire. Raising the hood where it's sirens. They hopping on ship like a pirate. Ay, ay, driving the boat and I came for the loot and the tragedy. Be hating, do better. Dropping them ashes, done burn me a hole in my sweater. I'm stingy, I'm holding this cheddar. Holding this cheese, living more better. Smoking these doobies with Xavier. We keep the gravy. Yeah, we too groovy. We keep it unruly. Know it's yours truly. Adică vine Iulica să ne explice ce e cu mașina. Da. Mașina, în primul rând, de aproximativ 2 ani. Ok, se vede, da. Acumulatorul de pornire a fost schimbat, dar a fost lăsat să descarce, evident. Are probleme, am înțeles, la un etrier pe spate, e blocat, doar că implicit, dacă a stat toată mașina, trebuie să verificăm tot sistemul de frânare. Are mici probleme la faruri, am înțeles că au niște modificări făcute, trebuie să ne uităm și la asta. Nu știu care sunt probleme, dar după ce o să pornim mașina, o să vedem. Oricum, una peste alta trebuie făcută o revizie din mare în mare la mașină, o constatare practic mecanică plus electrică, electronică, cum vreți voi să-i spuneți, ca să știm ce mai avem de reparat la mașină în afară de ce se vede. While we vibing, you know I be on that time and light up, I'm firing. Dress it up, yeah I be styling. Eat up the drip, she be dining. Straight to the top, she be climbing. We the ones that they admire. All of these expire. Ice of the boss and we hire. Raising the hood where it's sirens. They hopping on ship like a pirate. Ay. S-au aprins niște beculețe pe acolo. Asta e în regulă, putem face diagnoză. Îi facem o verificare mecanică, dar pornire nu o să o facem pentru că nu sunt de acord cu motorul oprit de 2 ani de zile să-i dau la automat direct. Ar trebui să-i punem un ulei nou cu filtru nou, să-l învârtim manual un pic, să vedem dacă nu-i blocat ceva și cam aia e. Hai să vedem dacă se aprinde bordul. Colegul meu cred că... Ia uite ce bord aici. Îi strânge borna, stai că nu cade curentul când pune... Interesantă coloristica. Nu? Dar și interiorul e marfă. Uite, Sam! Da.
Adu robotul și pune-l pe ea. Vreau să vedem ce se întâmplă de nu are curent. Ok, cred că s-au prins chestii, uite. Și pe acolo, și pe acolo, înainte aveai doar niște linii. Da, ideea e că bateria nu e bună. E încărcată, dar ceva nu e în regulă. Se aude pompa de benzină. E, uite, navigation system. Bun. E posibil să fie bateria de un amperaj mult prea mic? Nu e bună bateria. Ah, E punct. defectă. Da, e defectă. A zis că a pus bateria nouă când scrie acolo în listă. Scrie 2020 pe baterie. Bun, deci avem curent. Deci înseamnă că ne trebuie o baterie în primul rând. Dar vom putea face o diagnoză. Bateria mare e descărcată. Că mi arată acolo când pui contactul. De la hibrid vorbesc. Și cred că îi facem o diagnoză cel mai corect. Așteptăm să scaneze mașina. Deci pe motor are o singură eroare. Ok. Așa, pe aer condiționat are o eroare. Pe light control o eroare. Și 3 erori pe senzorul de ploaie. Ce simplu e! Presupun și cred că problema cu codul de eroare care are acum este din cauza bateriei. Are nevoie de un filtru de ulei, un filtru de aer, ulei motor, baterie. 4 lucruri ca să pornim motorul. Așteptăm de la colegi. Între timp facem constatarea. Au și grad de uzură și sunt și plăcuțele uzate, adică trebuie discuri și plăcuțe față. Clar. Nu mai are plăcuțe, nu mai are nici discuri. La fel. Da. 2015. 2015, deci sunt toate cauciucurile astea. Nuci dacă vrei de mâncare. Deci, exact aceeași discuție. Burdufe pivoți, capete de vară cu bielete și burdufe de casetă. Da, are nevoie de bucșile mari. Da, uite-le aici. Sunt crăpate, sunt obosite rău. Bucșile mari. Ok. Interior funcționează, cablul funcționează și aici funcționează. Deci practic are nevoie de sistem de frânare complet nou. Da? Discuri cu plăcuțe. Aici bucșile sunt ok. Am atât pe partea inferioară a articulației. Șobolanul, mâncați, nu te mănânci, șobolanul, uite-l. Ce-au strâns ăștia aici. Și au mai trecut vreo 1000 de ani și tot mașina se constata că are nuci.
Domnule, om care se respectă cu BMW-ul, cu Honda, cu astea. Om care se... Băi, nu mai spune-mă ce mașină am, că nu știu să... Două BMW-uri acasă și bea din cană cu Honda, am văzut. Are gust mai Gata? bun uleiul, mă, din Ajunge. cana asta cu Honda. Pune-i dopul și hai să o pornim. Opa, ce avem noi aici? Bun. Vom porni mașina aici, așa, ca să pot să o pornesc în seara asta. Da? La trătăru. Vrei să vedem dacă pornești. Hai, să vedem! Pornește sau nu pornește? Nu-mi place liniștea asta. Îi lipsește ceva. Lipsește siguranța de electromotor. Serios. Ai apăsat butonul start? Cu amberajul apăsat? Mai dai o dată. Ia-i contactul. Start. Nu vine curent. Stai așa. Stai un pic. Da, bre, da, știu. Pedala de accelerație. Nu? Aia era singura care influența. Amândouă? Ce trei? 3 pedale. Și frâna. Am apăsat, mă, și frâna. Și la mine cu ușa închisă, ia mâna de acolo. Păi cred că asta era, bă. Închide ușa. Opa! A dat drumul la clapetă? Și a pornit. Ușurel merge, ușurel, tata, ușurel. Frumos! Înseamnă, asta e cu motorul electric legat de motorul termic. De-aia pornit. Da, asta aștept. Bă, de ce a pornit? 2 ani, stat pe bară, Exact. Honda. Mașină, până la urmă. Câți kilometri are Iulica? 140.000 și 681 de kilometri. 140.000? Da. E bine. Da, bă, era dacă mai pornești. Am văzut că pornești. După 2 ani. După 2 ani de stat, eu zic că e ok. Un schimb de ulei și cheie. Bine, e un pic mai complicat la asta că e hibrid și nu are o pornire normală, că pornește cu tocul ăla electric, Da. e mai... Dar tot a pornit. Dar n-a fost nimic normal la ea, decât că era faza cu ușa, că trebuia tragi ușa ca să pornească. Da, e un pic altfel. E sistemul de siguranță, da, făcut în așa fel. Din păcate, ca să dăm șotură cu ea, Da. sunt de făcut frâne în primul rând, plus restul, chestii care nu vin chiar așa repede, că e un model mai un pic aparte. Da, exact. Și nu sunt în stoc să vină N-are 2 ori. ITP, n-are asigurare, trebuie făcute după aia și alea. Deci am aflat până la urmă ce mi-e interesat, dacă mai pornește sau nu. Da, momentan va aștepta piesele în service și când vor veni toate, vom pune la punct și Vedem, vom poate ieși mai cu- facem un clip. Da, Iar problema cu, am înțeles că nu se tura peste, au reușit să o pornească la un moment dat, dar nu se tura, mergea iurea, că e din clapete, nu? da, era de cod de eroare pe clapete, deocamdată are nevoie de o baterie stabilă ca să putem să-i facem un reset și recalibrare. Dacă nu funcționează și nu merge, o să schimbăm clapeta. Da. Vedem. Una peste alta merge. Mașina merge, e funcționabilă, e bună. Da, ne vedem în episodul următor. Bye, bye, băieți!